Salutare toată lumea, bine m-am găsit fraților la un nou episod, băieți, de Sam. Da, mă, mai postez și eu din când în când, frate, că n-am mai apucat să postez. Da. Bă, lol, e ăla? E cruise driving ăla sau cum e? Stai, mă, cum ne mă? Cu e... Am ăla din conduce automat, dar nu știu cum să-l activez ea. Mă, asta știe, ia, activează-te! Nu știu, mă, trebuie, poți să-l activezi ăla de-l activezi și se conduce automat mașina, adică se ține automat la aceeași viteză, dar nu știu cum e. Da, mai pus și eu, frate, că n-am mai pus, dar băi, frate, nu știu, mi-au scăzut FPS-urile. De ce mi-a... Ah, mă rog. da, deci mai jucăm și noi. Nu știu, mi-au scos FPS-urile, frate, și nici este bine, nu mai îmbaguint, o sutra, pula, oricum nu mă mai joc așa. A, gata, uite, au crescut, cred că era, nu știu, pula mea. Nu mă mai joc așa de mult pe PC, adică am început școala, v-am zis, dacă apuc 20, 3, 20, 30 de minute pe zi, am să filmez acum că mă culc imediat, îl postez pe YouTube ăsta și mă culc, nu știu de ce dracu am lagul ăsta, mă. Da, am Windows 7, mă, dar nu mi-l mai bag, mă, nu mai bag piciorul, frate, o să-mi bag Windows 10 când o să fie optimizat ca lumea. Păcat că procesoarele de la, din seria Skylake nu sunt, nu sunt, adică, ci că n-au suport, sau nu știu ce pula mea, n-au pentru Windows 7, știi, și, bine, nu știu cum nu au, pentru că au, am văzut mulți care au Windows 7 și procesorul Skylake sau Kaby Lake, dar e ok, nu știu. Am și am auzit, habar nu am. Oricum eu o să-mi țin Windows 7-le până expiră suportul în 2020, iar după aia o să-mi bag Windows 10. Probabil, nu știu, habar nu am. Ce o să mai apară până atunci sau ce update-uri o să mai facă Windows 10, dar... Nu știu, Windows 10 dacă vreți să vi-l băgați, adică faceți ce vreți, frate, eu nu o să-mi bag Windows 10, nu mai îmi bag, aș, adică, probabil o să-l bag doar ca să joc jocuri noi, dar când o să mă las de seamă, ceea ce nu o să le prea curând. Da. Nu știu, am scos mult FPS-urile în SAM, probabil am ceva virusiere, da? Doamne, eu dădeam enter, doamne, cât de nabăz, mă, cât de nab pot să fiu, frate, dădeam slash enter, dar mai nu am mai jucat SAM, așa de mult, am câte, 556,7 ore, iau rank 3 mâine, când e or, când e or, mă. Da, probabil o să fac live de la ori mâine, pentru că mâine e vineri, suntem zile lejeră și chestii de genul, deci e ok, fac un live de la ori, probabil, nu știu, adică e la ora 8, de la ora 8 e. Deci probabil o să pot să fac un live sau să filmez, nu știu, abar nu am. Unii mi se o să fac montaje de la ori, dar de ce să fac montaje când fac live, adică nu știu, probabil cu toate fazele faine, dar habar nu am, trebuie multe oruri, frate, eu n-am jucat la așa de multe oruri încât să zici că vai, că nu știu ce, că fac montaje ca alea. Nu știu încă. Stați că eu îmi închid FPS-urile că le văd oricum. Frate, eu am 7. Cum pula mea, mă? Ia stai un pic. Mie mi-arată că am aici 100 de FPS-uri. 85. 87. Hai să vedem. Nu mișc. 86. Mie mi-arată... What? Ok, mă rog, o să desfac asta. Mie mi-arată în Shadow Play cam 94, uite, am 97 și un joc mi arată cam 100. Ce pui mei? What the fuck is wrong with you, man? Da, dar oricum Shadow Play eu cred că arată mai bine, zic eu. Nu știu, mi-am scos mult FPS-urile, habar, man, ce pui mei, mi instalez Windows, îmi bag... Ia uite-l, mă, pe ăsta, futuți! Îmi bag OBS-ul, scuze, măcar cere scuze, frate, calmea, băiatul. Deci, da, cum ziceam, îmi bag Windows, îmi bag OBS-ul, gata, minus 20 FPS-uri. Nu mi-l mai bag, mă. Vorba lui Zedo, nu știu, adică îl cunoașteți, dar nu știu ce a zis. Zicea, băi, Raule, tu ai deja minus 10 FPS-uri și ți instalezi Windows sau așa de obsedat. Și vorba lui, frate, mă, piși pe alea 10 FPS-uri. Când nu o să mai meargă bine jocurile, atunci o să-mi bag Windows-ul din nou. Nu o să-mi bag Windows-ul când am 10, 15, 20, 100, 200 de, în CS, de exemplu. Dacă am de la 300 la 200 de FPS-uri, nu le-am pula mea 200 de FPS-uri, oricum.
se mișcă la fel. Adică nu e să zici că vai că am lag, nu știu ce, se mișcă la fel, știi, jocul. Pui mei. Acum dacă ai monitor de 240 de Hz, care e 10.000 de euro monitorul, probabil îți trebuie 200 de FPS în CS ca să te bucuri de Hz aia, știi, dar așa, la 60 de Hz, na, bine, oricum, eu îmi dau în rezoluție mică, adică eu de obicei când joc CS, joc în 720p și joc la 80 de Hz, pentru că se vede mai smooth, dar, na, adică, nu știu, orice monitor se poate să îi mărești Hz cum ar veni, dai pe rezoluție mai mică să se măresc Hz, știi ce zic, și eu prefer rezoluție mai mică și Hz mai mult decât rezoluție 1080p și 60 de Hz, știi? Adică unii zic poate, băi, ochiul uman nu vede mai mult de 60 de FPS-uri, crede-mă frate, dacă ții monitor de 144 de Hz, zis, sal, sărăcie. Așa zic eu la aia, o, mai e în taxi băiatul, n-a luat colider băiatul. E un prieten, cum o fă? Bună sărăcie. Mil face. Zis, sal. Da, și pa. Utăză, am vrut să... nu mai dau, am vrut să-i dau ignor ca să vadă, că știi că e apare în chat, că-i dau ignor. Da, am zis să nu fiu bulanț eu. Nu, mamă, dacă pic acum și nu bubui, mamă, deci n-am bubui, nu vine să cred, mamă, wow. Da, se schimbă liderul la noi. Nu, mami, am bubuit. N-am bubuit. Hai, mafi, la noi. Da. Dacă nu îi dau mită la lidere, biai să îți dea reject. Îi dau în infernul. Ioi, doamne. Zicea că vrea să aplice FBI după ce iese din taxi, și de-aia ziceam. Ce mai a last 30 days overall? LOL. Cijmaker. Cijmaker, LOL. Dar nu, ce pui mie, 1000 de puncte misiune, what the fuck is wrong with you, man? Ai, frate, eu am un punct de misiune. Nu fac misiunile, nu de alta, dar m-am enervat acum câteva zile. Mă rog, acum câteva săptămâni, de fapt. La o misiune am dat un pumn în tastatură de să rup masa în două, frate. Băi, aia trag în mine prin elicopter, mă. Băi, deci m-am pus după elicopter să mă păzesc, ei tot îmi luau așa pe frate, mi-am dat un pumn la tastatura, știu că făceam și live, am închis live-ul și mi-am băgat piciorul, frate. Deci nu, mă enervez la misiune, frate, probabil misiunea aia, prima, și la aia să-i decorez ferma lunea Mirel sau cum era misiunea aia, frate, îmi dădea creș, când mai băgam acolo la batoazele alea sau cum se numesc, le-am dădea creș, sampo, nu știu de ce, și fără moduri, îmi dădea creș, direct, nu știu ce pui mei avea, în zona aia îmi dă creș și habar nu am ce are, nu știu, pui mei. Ce să zic. Și am zis, bă, frate, bă, ce mă, dădeam re, doamne, mă, nu mai știu să joc. Provocări nebunii 30. Deci asta vă zic. Uai, și iau și o rank 3 mâine, frate. Mâine la 10 fac 35 de zile în această mafie. Și nu știu dacă mă duc tot track. Vrea să zică și du-te TTC. O să zică du-te TTC. Nu știu dacă mă duc, o să rămân aici, frate. M-am zis, vreau să rămân vreau să rămân aici alături de Octav. Îmi zic băieții și cum mă prinde. Sunt curios, cum mă prinde, frate, pentru că am eu metode, crede-mă, și la autoclicker și la toate astea. Dacă vreau să găsesc o metodă, o găsesc în 10 minute. Nu e greu să găsești o metodă de autoclicker, crede-mă. Intră la băbura, da, pus cineva. Păi și cum face abuz? Doamne, util. Găsești o metodă, iei un prieten, nu știu ce, te ajută el acolo. Dai, de pe aici, de genul. Dar nu vreau, mă piși, frate, nu cred că o să intru TTC prea curând. Probabil, nu știu dacă o să-mi iau wipe sau ceva, dar nu cred că se dă wipe așa, așa pe bizon, știi? Deci, ok, nu prea. Adică, a zis Octavian că nu știe, nu prea mai are timp de lider și chestii, dar are 80 de zile, mă, ca lider, mă. Nu merită să renunțe acum, you know?
Are puțin, tu știu, măcar 250 de zile ca lider, ca să zici că ți-ai făcut datoria ca lider. Și nu prea, na, pui mea, asta e părerea mea. Eu v-am zis, hai să zic, păi, da. da, deci, da, păi, man, băi, vreau să rămân aici lângă Octav, să-l ajut cu mafia, cu ce pot, iau rank 3. Trebuie să-mi văd ce este. Ah, bine, frate. Stai tu la 50 de pledge, la 50 de conturi, păi, man. Na, mă rog, deci, după cum am zis, stai că o să stai aici, gabori, stai pe aici un gabor. Așa. Deci o stau cu Octava aici, frate, nu mă interesează cât ține mafia, cât n-o ține, nu mă interesează, eu stau aici în mafia asta până mă dă afară pe motiv, orice motiv. Eu rămân aici alături, bine, probabil o să dau demisia, dar nu prea curând, adică când nu o să am timp, chiar dacă n-am timp să intru nici 5 minute pe sam pe zi, probabil atunci o să dau demisia, dar nu cred că o să fie cazul prea curând, pentru că eu îmi organizez așa, în așa fel încât să joc 20 de ore pe lună. Să și postez pentru voi, n-am prea mai postat, îmi pare rău, dar chiar n-am avut timp, frate, nu știu. O să... quest. Ce mă e alt quest? Nope. Licenses. Board armor. Ok, hai să mergem la get give, dacă, că unde-i? A, bine, e mijlocul lui, la cu este. Ce vrea mă ăsta, mă? Lația și... lol. Cum s-a băgat taximetristul la el, lol? Cât am filmat? Uai, 12 minute, eu nici n-am observat. Ok, merg și dau get gift și închid și o filmarea că trebuie să-și aplaudez și mă cul după aia că mor de somn. Deci, gândiți-vă, eu azi am venit pe la 31 pe acasă, aproape 4 și m-am culcat de la 4 la 6, mi-am făcut temele până la 9 și am mai stat și acum am început să filmez, frate, deși deja mi-e somn, gândiți-vă, și am dormit 2 ore. Deci în timpul școlii și dacă dormi foarte mult, nu te prea ajută, adică te ajută să nu fie chiar așa de somn, să mori, dar nu te ajută să te simți odihnit și e nasol, pentru că mori, îl pun la plus și mă pun în pat că mor. Bă, mor, nu știu ce înseamnă să mori de somn, ok? Da, și o să încerc să postez în weekendul ăsta, filmez vreo 4-5 episoade, habar nu am cât apuc, nu știu, în weekend mă bucur de timpul liber, că după școală te mai bucur și de timp liber, bine, am și meditații sâmbătă și mai fac la teme, dar vă dați seama, mă bucur și eu de timpul liber, frate, că, na, uai, unde e, mă? Ai aici, mi-am amintit. Și nu cred că pot să dau get gift, fii atent că mi-am luat la mâine și nu pot să dau get gift, frate, pentru că... am dat și n-am mai jucat 6 ore de atunci, că am, eu joc... Nu, mamă, nu te dun în apă, nu, mamă, ci la fix mai 10 cm și nu mai ieșeam din apă. Ok, nu cred că o să pot, că nu cred că au trecut 6 ore jucate, nu mai știu, cred că am dat la 500. Bă, era weekendul trecut, mi se pare că am dat ultima dată, n-am jucat 6 ore de atunci, mă. Nu cred că am jucat 6 ore de atunci. Mi-aș fi dorit eu să joc 6 ore într-o săptămână, mă, în timpul școlii, ești nebun. Eu cred că mă joc 4 ore pe săptămână, ești nebun. Get gift. Oh, ai primit 50 gold. 50 gold gift. 50 gold gift. Bine, mă, pirliților. Mă, că slash shop. Treci ăsta, mă, piși pe ei. Pula mea. 35k, puțin rău ce faci cu 35k. Îi faci de la job. Eu la, dacă mă pun o oră și muncesc la curier, fac 35k. Sau plapia, uite, skills.
La curier cam skill 3 sau la fermier skill 5 și într-o oră, nu într-o oră, acolo. Ba da, de fapt într-o oră, o oră jumate faci 35k și nu merită, dai atâta gold pentru. Bine, dacă te gândești bine, 300 gold e 1 euro, știi? Dacă te gândești în bani, da, 250 gold nu prea merită, mai 35k. Băieți, mă rog, sper că v-a plăcut acest episod și noi ne vedem data viitoare. Salut!